Salutare și mi-ați venit un nou clip de Minecraft Skywars. Înainte să începem, v-aș ruga să apăsați butonul de like și subscribe. Suntem alături de Eric. Salutare, salutare. Ești cu mine aici? Da. Stai. A, uite, te văd. A, uite. Văd ce departe suntem. Bun. Am început. Am început o nouă serie. Pentru că seriile, dacă postam același videoclip, aceleași serii de 1000 de ori, era plictisitor. Doar două chesturi, mă. Da, două sunt. Nașpa. N-am pantaloni. Am art. Power. Eu sunt full diamond. Din nou. Eram și o data trecută. Și am și Cred că eu cred că mai e unul pe copac. Stai de ce-i fac unui băiat. Ăsta e în peșteră, pot să-l atac. Să nu-și dea seama, fraierul. Uite, mi-a pus. L-am omorât. Ăsta a făcut, ești nebun? Power 3, power... Gata, power 3. M-a omorât tot, the fuck? Ce-am găsit? What? Sabie de diamond, dar pe degeaba. Oricum are sharpness 1. Bun. N-am mai putut să postez multe videoclipuri deoarece filmam din League of Legends și se încărca prea nașpa. Nu te fel că n-are cască. Ok. N-are nici pantaloni, are sabie de diamond, ai sharpness 1, tu ai sharpness 5. What the? Bravo. Sunt bun. Dai. Fuck. Sunt bun, ce naiba. Hai să jucăm alta. Big fail. Stai că mă duc la tine. Ai murit și tu? Da, m-a omorât unul. Nici n-aveam armură bună. Stai. Și m-am dus la ăla care era aproape full diamond. Suntem pe play. Am intrat pe ship quest. Bravo. Hai că mai sunt locuri. Suntem pe play. Cel mai mare server din România. Se vede. Pentru că am vrut să încercăm servere noi. Și ne-am uitat la play și am încercat. Ce server? Am intrat. Termină și tu și vorbim de cam așa. Bun. Stai așa că începem acum, hai. Da, ia doar știi când sunt full diamond. Adică... Băi, mai trebuie chest plate. N-am de la 5. Mi se pare că da, sunt 2 chesturi. 3 chesturi. Bă, mai erau... La deșert? Știi mapa aia, mă, care am avut adineauri? Care ne-am luptat noi 2v2? Nu. Aia când ai murit tu mai înainte mea. Adineauri. Zi. Aia cum se numește? Zi. Avea 3 chesturi de fapt. Stai. Era unul fix când cădeai. Bă, unii fac timp. Bun, ia să vedem. Bă, da, am făcut fail-ul ăla adineauri. Tare. M-aș putea duce în el. Uite. Ce l-am rupt pe băiatul. Nici ăsta n-avea, mă, chest plate. Noroc că e lavă, că umple ăsta inventat. Bun. O sparg ăștia. Mamă, ce vars e ăsta. De fapt, era vars. Sharpness. Dar cum spamează asta de multe săgeți? Bă, așa era și unul pe MyPlex, mă, la ship quest, mă. De nu mai nervos. Bă, și avea multe permanent. Și tu aveai. Și n-aveam cum să-i zic. Mai sunt eu cu încă 2. Ades că ea 2 sunt timp. În sfârșit. Uite unul. Da, asta aceleași lucruri. Ce, ai început dată rundă? Nu, e acela, nu. Uite, în sfârșit, arcul power 3. Un PvP. Mai suntem 6. Nu mai suntem 2. Mămicule. Bă, nu mai am mereu pe... Mereu pe mă, normale. Mereu normal, pardon.
Hai mă, caz mă! Am pierdut. Mă, nu mai suntem 6. Stai, așteaptă-mă și pe mine. Hai că te aștept. Haha, l-am omorât pe unul. A făcut fail. Hai că te aștept. What? Oh. Dar ce tot? What the fuck? Ah. Acum fii atent. Oh, mai sunt 2 jucători. Tu și cu încă unul, nu? Da. Oh, Ender Pearl. Uite, mă rog. Golden Apple, pardon. Bun. Să nici când termină. Oh, mamă, dar mereu. Cad pe Bun. pressure plate-urile astea, bă. Te învăț o nouă metodă, să nu te mai duci până în apa aia să sari. Să te învăț eu. Dar nu știu unde e. Nu. Nu, frate, nu. Nu, că nu știu unde e. Sunt în centru. Dar trebuie Poate să... că e în lumea lui acolo și stă în mină și poate i-a făcut. Nu știu. Sau poate se ascunde. Nu, mă, dar nu-l găsesc. Nu știu. Unde ar putea să fie? Nu știu, mă, frate, dacă nu găsești, omoară-te și gata. Bă, nu mă las, mă, frate. Aici am venit prima oară. Ai câștigat? Acum, nu mai suntem 2, dar nu știu unde e. Bă, frate. Bă, fix că mă uit cu 8. Uite-l, mă.